La începutul săptămânii, la biroul permanent din cadrul Camerei Deputaților, au ajuns mai multe demisii ale socialdemocraților care au renunțat la PSD. Printre ei sunt și parlamentarii de Gorj, Victor Ponta și Alin Văcaru, ambii făcând pasul spre Pro-România. Luni 4 septembrie 2017, la biroul permanent al Camerei Deputaților, a ajuns o adresă în atenția domnului președinte Liviu Dragnea, din care reiese că un număr de 7 deputați nu mai sunt afiliați politic. Pe acea listă se regăsesc domnii Victor Ponta și Alin Văcaru. Până în acest moment, la sediul partidului nu a ajuns nicio demisie, dar nici nu este nevoie să ajungă pentru că, virgulă, conform statutului Partidului Social Democrat, o înscriere într-un alt partid politic înseamnă demisie de drept. Reprezentanții PSD Gorj susțin că lista celor plecați se încheie aici, însă, potrivit unor surse, vor fi plecări în masă din sânul organizației de la Gorj.